Hello, my name is Andreea Chiva and I teach English at Colegiul Național Mihail Cogălnicianu in Galați. Today we're going to talk about stative verbs. Stative verbs. So, what are stative verbs? Well, verbs that cannot usually appear in the continuous forms are usually called stative verbs. These verbs do not express an action. This is what we say about them. And they never appear in the present, perfect, past, or future continuous forms. Astăzi vom vorbi despre verbele statice. Ce sunt ele oare? Verbele statice sunt acele verbe care de obicei nu pot apărea la formele continuu de la prezent, forme perfecte, trecut sau viitor. Which verbs are stative? Well, first of all, cognitive verbs are stative. Cognitive verbs express mental processes, like for example, think, ponder, hope. Verbs of feeling are usually stative, like love, like, hate, loathe, adore. Senses, the human senses, that is. So, see, hear, smell, taste, and feel are not to be used in the continuous forms. Achievement verbs, like understand or believe, these can never appear in the continuous form. Why is that? Well, when you say, I understand, the process, the action of thinking that helped you understand that matter is usually over. And finally, verbs that show possession or stative or state verbs. Care verbe sunt de fapt cele statice? În primul rând, verbe statice sunt acele verbe cognitive, adică acelea care exprimă procese mentale, ca de exemplu a gândi sau a reflecta, a spera. Alte verbe care sunt statice sunt acelea care exprimă sentimente, ca de exemplu a iubi, a plăcea sau a urâ. Verbele care exprimă simțurile omului sunt de asemenea statice, ca de exemplu a vedea, a auzi, a mirosi, a gusta și a simți. Verbele pe care le numim achievement, cum este de exemplu understand sau believe, a înțelege. Aceste verbe sunt de așa natură încât în momentul când le pronunțăm, procesul, adică acțiunea, este deja încheiată. Dacă eu spun I believe in God, cred în Dumnezeu, procesul prin care am ajuns să cred este deja finalizat. La fel și understand. Eu înțeleg. Înțeleg această problemă. Procesul meu mental prin care am ajuns să înțeleg respectiva problemă, cum ar veni acțiunea, este deja încheiată. În cele din urmă, verbele care arată posesia sau verbele de stare sunt de asemenea verbe statice. Do they ever appear in the continuous form? Now this is a good question. They can be used in the continuous form, usually when they mean something else. Oare pot să fie vreodată puse la forma continuă? Păi se poate, dar ca excepție. Atunci când ele își schimbă însemnătatea, când înseamnă altceva decât ceea ce înseamnă de obicei. So let's start. Cognitive verbs. For example, think. I think you are very smart versus I'm thinking of you. These two have very different meanings. Verbe cognitive. Think. Dacă eu spun I think you're very smart, este foarte diferit atunci când îl pun în română, când îl traduc și zic eu cred că tu
ești foarte deștept. Versus I'm thinking of you, mă gândesc la tine. Atunci când zic mă gândesc la tine, intră în discuție un element de voință. Fac asta activ, vreau să mă gândesc la tine, este ceva ce aleg să fac. Și atunci el poate apărea la ing. Verbs of feeling. For example, love. Let's consider I love you or while we're having lunch, oh, I'm loving this hamburger. Sensurile foarte diferite ale lui love dintre verbele care exprimă sentimente sunt I love you, te iubesc, versus I am loving this hamburger, în timp ce eu iau cina, să spunem, sau masa de prânz, savurez un hamburger și spun acest lucru. I am loving, îmi place la nebunie acest hamburger. În primul rând, avem două aspecte. Unul la mână, nu mai înseamnă iubesc același sentiment, ci doar o preferință. În al doilea rând, trebuie să luăm în considerare și faptul că încă nu am terminat de mâncat hamburgerul. Sunt la mijlocul prânzului. The senses. Now this gets a little interesting. When we consider see, there are several meanings. Pentru simțuri vom vorbi în ordine despre fiecare dintre ele. Primul pe care îl luăm în considerare este see. I see flowers in the garden across the street. Atunci când vorbim despre simțul omului, văd flori în grădina de peste stradă. Nu este ceva ce vreau sau nu vreau să fac. Pur și simplu le văd. Versus, în primul rând, I'm seeing Henry for dinner. Aici see înseamnă mă văd, mă întâlnesc. Mă întâlnesc cu Henry la cină. Are you seeing anyone? În sensul de te vezi, te întâlnești, ai o relație cu cineva? I'm seeing the dentist at 4 p.m. Am programare la dentist la ora 4. I am seeing things in the attic at midnight. Aceasta din urmă este unul dintre exemplele pe care nu vrea nimeni să le spună și se referă la halucinații sau prezențe supranaturale. Here. Atunci când vorbim despre here, avem o situație similară. I can hear birds chirping outside. I hear them. I don't necessarily want to. Aud păsări sau pot auzi păsările cântând afară, ciripind. Nu neapărat vreau să le aud, poate că dorm dimineața și chiar nu vreau să le aud, dar asta este. Păsările sunt afară, fac scandal, iar eu din casă le aud. He is hearing voices. Un caz similar cu cel de la see, I'm seeing things, este vorba despre o situație în care, din păcate, auzi voci care nu există. Taste. I taste vanilla in this cake. Pot simți gust de vanilie. Nu neapărat vreau să simt întotdeauna toate gusturile, dar asta este. Este unul dintre simțurile noastre. Și trebuie să luăm în considerare și schimbarea de însemnătate. I am tasting the soup to see if it needs anything else. Gust supa să văd dacă mai are nevoie de ceva. Smell. I smell cinnamon in this perfume. Simt miros de scorțișoară în parfumul acesta. I am smelling the roses from the garden. Vreau să miros, da? Miros trandafirii din grădină. Feel. A pipăi. This fabric feels soft. Acest material se simte moale. He's feeling the fabric to check if there are any flaws. El pipăie materialul ca să verifice dacă există vreun defect. States and possessions. First, states.
stările. Verbul be este probabil cel mai des folosit din acelea de stare. This is my cousin. Acesta este verișorul meu. Este o stare de fapt. Nu poate fi nici vorbă de vreo acțiune acolo. You are being so childish. Te comporți ca un copil. Be, atunci când este pus la forma continuă, reflectă o stare temporară a unei persoane sau a unui lucru. Have. I have a car. În acest caz, have arată posesia. Am o mașină, dețin o mașină. Versus I'm having a party, I'm having a baby, I'm having a bath, I'm having dinner. Atunci când have este folosit în expresii, el poate fi pus la forma continuă. Finally, achievement verbs. These can never appear in the continuous form. And now, let's see what we understood. Hai să vedem ce ați înțeles. Please do the exercise. Use present simple or present continuous to modify the verbs in brackets. And here is your answer key. Iată și cheia exercițiilor. This is all for today. Thank you for watching and see you next time.